Salutare toată lumea și bine m-am găsit la un nou episod din Minecraft. Primul episod. Lord Epic. Partea 1. Trebuie să face o căsuță, prima noastră căsuță care trebuie să facă prima căsuță. Nu uita să apăsați butonul de like. Și să începem. Și acum parcă asta era din cobblestone. Cable. Era ceva din cobblestone. Parcă așa știu. Mai chestii acolo, o să o luăm. Mai facem ca să copăcelul ăsta. Apropiat. Te rog să-mi un creeper. Ia. A văzut că nu e acolo. Nu mă încarc o dată, bă. Unde cum mă încarc? Parcă nu mă filmare de atât de facem căsuța pe jumătate și mâine vom face acoperișul la ea. Face primul acest episod din Minecraft. După aia nu mai bag încărcat, că nu vreau să am și televizor în seara asta. Că nu mai pot. Nu mai am cobblestone. Nu mai am cobblestone. De ce nu mai am? Fuck my life, dude. Haideți să umplem cu pământ.
Aici vom umple cu pământ, dacă găsim niște pământ, dar nu cred că... Acum, pune capăt la acest episod. Aș vrea să fiu multiplayer, dar n-am cu cine și nu știu cum, dar bine că am făcut această minunată serie. Da, haideți să-l punem. Opa, am însușit scuze. Bine, acum trebuie să facem și noi o filmă de vreme. Bine, acum trebuie să băgăm în crafting table. Am trecut în capul. Oh my god. Bun, trebuie să coborăm pe aici și să luăm 6 piatră. Sau 8, parcă cerea. Pentru un furnace. 10, 12. Pe am ieșit afară! Ce vrei să văd? Să punem astea. Bine, am făcut această căsuță mică. Trebuie să punem ușa sus și o oaie. Câte de astea avem? Asta facem încet. Repede. Mără și găina. Pune ținta pe ea. Bun. Hai să facem pentru chest. Hai că avem 17 lemne. În asta. Chest. Bun. Să punem jos. Două din astea, dacă mai aveam. Și mai trebuie ori una din asta albă, ori asta până aici. Asta, un copac. Să trec pe ce pot. Cred că s-a prăjit. Ce repede facem. Și cam atât cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Să ne vedem. Sper că v-a plăcut. Ne revedem. Poate putem să facem și noi ceva. Nu știu exact, da, mâine putem să facem o videoclipă de creștere și de asta. Și trebuie să mai cultivez din... Nu. Mai face de GTA și din asta. Cam atât cu acest episod. Sper că v-a plăcut și ne revedem data viitoare. Pa, pa!